He. Salutare din nou. Tot aici. Hai, hai. O, ce șut. S-a dus. Deci nu știu, n-am mai omorât. E OP cu sniperul. Hai, repede, repede. De ce e mișto că ei stau în grupuri și când începi să sniperești, dai de kill-uri. Hai că și noi văd că suntem în grup. Pe acolo ar trebui, am văzut unul. Așa. Pe acolo în parc era. Nu? Nu. Să-i ocolesc. Hai, fugi repede. Nu e ocolesc, da? Deci, ce-am făcut eu? Ok. Am spus, dar nu știu locurile acestea, așa că habar n-am unde să mă duc. Mă duc și eu unde să știu. Ah! Wow! Oare ăla era, nu? Oare... L-am scos, nu-i așa? Ați văzut și voi. Deci să vă uitați la pauză și o să vedeți. Mie mi se pare că am dat cu shot în el. Oare ăștia au hack? Oh, nu. Pe aici ar trebui să... Pe ce să mergi? Hai, vină. Vină la taticul. Oh. Nu. Hai, măi, nimerit și eu. Hai că pe unul l-am nimerit. Ok. Hai să mergem pe aici. Pe aici, haide. Nu. N-ai văzut nimic. Vină bă aici. Vină în ținta mea. Deci ok, va veni unul cu sniper sau cu automat. Am știut eu. Deci am știut și totuși m-am dus. Asta e voință. Fugi mai repede. Să mișcăm și noi. E totuși interesantă harta aceasta. Ziceți-mi și voi în comentarii ce hărți să mai joc. Să vă place aceasta. Ok. Așa. Aici. Nimeni. Unde-s bătuți? Când încolo nu știu. Hai mă, parcă știam că se întâmplă așa ceva. Deci nu o să vorbesc prea bine, că mi-a nasul înfundat. Așa, pe aici, deja știți cu toții. Hai bă, mișcă. Cel mai bine să mă duc cu grupul. Asta vă știu unde să iei. Deci să iau. Hai bă, n-am patroane.
Du-te! Super! Mănâncă bătaie! Hai! Mănâncă bătaie de la tata! E acolo, nu? Vor veni, cred. Să-mi iau un sniper înapoi. Deci nu e prea bun automatul ăsta. Poate găsesc eu altceva. A, nu ăsta. Hai, bă. Dă și mie ceva bun. E. Mai bun decât altele. Era acolo. A, mi s-a părut, da. Avea să tragă, cred. Deci cu ce mă împușcă ăștia de reușesc așa repede? Mă spawnez cu sniperul. Deci să vă arăt. Am câștigat? Hai. Când ne mergem, bă, tu știi mai bine harta. De ce merge pe aici? Hai că nu știu. Cineva? Nimeni? Serios? Hai bă, unde stuți? Deci să merg cu cuțitul? Unde sunteți toți? Muriți ca profi. Da, mă, până eu am cuțitul, voi veniți. Deci, cred că probabil e un... O să primi nu știu, hacker. Da, este. Poate este chiar hacker, nu știu. Pe aici? Unde bă? Nu înțeleg nimic. Pe aici, poate. De obicei vine pe aici. Nu. Pe aici. Hai. Așa, super. Unde ai, bă? Nu-ți mai pune patru. Da. Nu vreau aici. Nu vreau să mă spawnez aici. Am făcut mașinile drepturi. Trebuie să stau o oră numai ca să găsesc drumul înapoi. Hai că văd că se termină și video-ul acesta. A plecat un player destul de bun de la noi din echipă. Nu, cum l-a arătat? Iar aici. Deci hai, unde să mă duc? Cuțitul, repede, cuțitul. Pe aici, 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 pe aici. Pici. Hai bă, pe cineva nu puteți să-mi jucați. I kill you. This is my... Deci, da. Nu uitați să dați like, subscribe, share și... Ce să spun? Hai, ultimele secunde împreună. Pe